Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Uitați ce am aici. Tot i-am spălat și tot mai rămâne. Întotdeauna așa e. Haideți să punem la borcane. Să vedem cât, care cum ne intră. O să am multe borcane pentru că am mulți. Dar nu-i problemă. Așa. Ăștia s-au dus ca nebunii ăștia bulgărești. Dar nu-i problemă că ei nu sunt așa iuți, am ăștia care se și ăștia. Deci ăștia, dacă bag aici cu ei, sunt numai buni. Bine că am borcane din astea lungi, care îmi merg. Hai să mai bag și din ăștia pe aici. Ăștia știu sigur că siuți. Acum vă dați seama că nu vă țin eu până îs gata, dar am zis că măcar până la un borcan să vă arăt. Care-s drept, merg fain. Se aranjează bine. Am dus și i-am cules, dar e o căldură în grădină, dar zic nu-i nimica că nu mă topesc până culeg ăștia. Ca să îmi iau de o grijă. Mai trebuie să mă duc într-o zi la vinete, am văzut să le iau, să mi le coc și alea, dar poate le coc și fac salată, că n-am făcut acum de când am venit acasă și știu că la domnul meu îi place mult. Deci încercați să băgați cât mai mulți în borcan, deci ăsta e tot secretul, nu-i altceva. Deci ca să vă intre cât mai mulți. Aș vrea eu să-l bag, dar nu mere. Trebuie unul subțire de asta. Și cam atât. Vedeți? Eu zic că arată fain. Continuăm. Continuăm până terminăm. Eu mă feresc ca să îi las așa, ca să nu să stea fără oțet. Și de aia îi las așa mai goi puțin. Nu știu cum îi puneți dumneavoastră, dar eu pun în borcan jumate oțet, jumate apă. Și atât. Restul nu pun nimic. Așa am pus deja de foarte mulți ani. Înainte puneam cu apa de la ce puneam castraveții, deci la o lingură de... La 1 litru de apă, o lingură de sare. Dar acum nu mai. Că e mai și mai bun oțetul ăsta. Că e acrișor. Așa, numai cu oțet. Ved? Hai că merge. Nu mi-era groază de pus. Mi-era groază de cules. Că știam că e căldură, dar zic, mă duc. N-am încotro, mă duc. Nu de alta, dar se îmbătrânește și după aia nu mai sunt așa buni. Acum eu să mai încaut aici sus, să pun din ăștia cârlionțați. Că pentru sus e bun. Din ăștia să punem, știi? Caut cât mai cârlionțați, chiar dacă
Ei nu se rup, mă se îndoaie, dar ăștia știu că siuți. Nu amestecați. Asta, dacă doriți să puneți și țelină sau leuștean, dar n-are, practic n-are niciun farmec. Vă spun drept. Că nouă ne trebuie iuț să fie. Am unul ăsta e mai îngust la gură, dacă nu mă duc și mi-aduc că am eu destule borcane. Mi-a adus și sora mea anul trecut sau cu 2 ani, cred că, în Germania mai m-au adus borcane. Mai am și cumpărat. Dar ce cumpăr mai des? Capace. Că astea se strică mai... Parcă nu i-aș fi spălat. Dar nu, știți de la ce care cad? De la ăștia. Nu ăștia bulgărești. Ăștia portocalii. De la ăștia de-abia îi rupi. Tot cu frunza am rupt, așa. Bineînțeles că eu acum pun pentru nepotul meu din Germania, că eu mi-am pus. Și... Dar nu am mâncat și nu mănânc numai eu. La Costel nu-i plac. Așa că... Pentru mine câți... Mai au fost și... Învorul meu de la Alba Iulia și i-am mai dat. Eu am de un borcan. Am și 2-3 luni. Numai întotdeauna, vedeți, uite așa am făcut și anul trecut cu roșiile. Am zis, lasă că pun eu. Că am avut. Și zic, lasă-mă că la anul cine știe ce o fi. Și am avut dreptate. Că așa au fost. Ăștia sunt fain că se așează bine în borcan. Ăștia mai drepți, așa mai scurți. Da, acum trebuie să mulțumim la Dumnezeu pentru tot. Niciodată nu e cum noi vrem. Și știți cum e. S-a răit și lumea asta. S-a răit foarte tare. Apoi mai ne dă Dumnezeu câte o pedeapsă, așa. Bine, la noi era și fructe, numai ei au fost înfloriți pomii, că a fost cald. Și au înghețat. Apoi a venit bruma pe ei și la revedere a fost. Așa. Acum punem ăștia în covoiații. Cred că de 2 nu mai am, dar de 1 mare, sigur mă duc eu să mă aduc, că ce am aici e din ăla mic. Uite, și am văzut unul din ăsta încovoiat. Mă duc eu și mi-aduc din ăștia mari, că mai bine îi așez. Așa. Bun. Haideți că revin. Și gata, prieteni. Unul nu e chiar așa de plin, dar nu contează. Deci jumătate oțet, jumătate apă. Jumătate de borcan. Așa. Ok. Acum completăm cu apă.
Apă rece, bineînțeles. Nu puneți caldă. Acum nu-i stas. Dacă ați pus mai mult oțet sau mai multă apă, nu-i stas. Să știți. Apa. Deci nu-i rețeta gata dacă ai pus și ai depășit. Nu-i nimica dacă curge, că numai bine asta iasă în plus. Plusul. Și întoarcem. Asta nu prea. Asta nu e capacul lui. O fi, dar cred că de la altul. Nu la lui. Am nimerit. Am nimerit ca o brăilă. Aici am avut castraveți înainte. Și de aia scrie mari. Că am avut din aia mari, castraveți mai mari. Aha. Asta nu e bun. Trebuie să mă duc să aduc altul. Am aici unul să văd dacă merge, dar nu știu dacă merge. Ba, merge. Ăla-l și arunc. Nici nu-l mai țin. Care nu-ți bune capacele, nici nu le puneți, că nu... Asta iar nu mi-a prins bine. Așa. Asta mic. Aici asta nu prea ține chiar cum trebuie. Dar văd că l-am fentat. Mai încurge și de pe... Bun. Și eu câteva zile... Uite, acum ați spărgem. Eu câteva zile, așa le las pe dulap, le las aici la temperatura camerei. Le pun pe o tavă, chiar dacă ei încep să fiarbă, știți? Și atunci le las aici la temperatura camerei. Hai să le pun. Sau puneți prosoape, ce doriți de sub ele și le lăsați, nu le duceți la rece imediat. Le lăsați ca să vedeți că dacă cumva ele le deschideți și ele ori scăzut, îl mai completați cu oțet. Nu cu apă, cu oțet completați. Ele dacă fierb și asta mai aruncă afară, știți? Na, da. Cred că ați făcut și dumneavoastră atâtea murături că chiar nu este mai necesar să vă spun. Ok, vă fac o poză de jos că se vede mai bine. Și uitați, dragile mele, așa arată ardeii mei puși. Ardeii mei iuți puși. E cea mai ușoară murătură. Ai spălat-o, ai pus-o în borcane, ai pus apă și oțet și la revedere. Așa arată. Eu vă mulțumesc și dacă n-ați făcut până acum rețeta mea, să o încercați cu încredere, dacă vă plac ardei iuți, că nu aveți nimic de pierdut. Sunt super, super faini. Vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!